Doamnelor și domnilor, bun găsit! Conferința Europeană de Psihologie Transpersonală, găzduită de Universitatea Spiru Haret, un eveniment cu totul aparte și vă invit să fiți martorii unei discuții cu totul aparte, întrucât avem onoarea de a-l avea aici în sala de Consiliul Rectoratului pe domnul profesor universitar Marc-Alain de Camp. Este un savant al Franței, putem spune, cu o operă de o bogăție și de o vastitate incredibilă, mai mult de 50 de cărți, dacă nu mă înșel, 56 de cărți de autor, din domenii care acoperă întreaga cultură, publicate în edituri prestigioase. Domnia sa a fost profesor universitar în corpusul inițial al Sorbonei, care, după cum știm, în 68 s-a divizat în 13 universități. Și dânsul a ales, după momentul 68, din Sorbona inițială, pariziană, să fie în Universitatea Paris 5. Domnia sa a scris mai mult de 200 de articole științifice și apoi alte sute de articole pe teme care țin de, vă spuneam, de întreaga esență și profunzimea ființei umane. Vreau să-i mulțumesc doamnei psiholog Cristina Remia pentru faptul că va face oficiile de traducător. Monsieur le professeur, nous sommes très honorés de vous avoir ici et j'ai essayé de jeter un coup d'œil sur votre travail. C'est d'une richesse incroyable. C'est très difficile pour moi de choisir maintenant avec quoi commencer. Domnule profesor, bine ați venit aici. Ne bucurăm să vă avem printre noi la conferință. Mă uit pe opera realizată de domnia voastră și văd că este de o bogăție incredibilă și mi este foarte greu să aleg de aici un subiect cu care să începem. Donc, je vous propose de commencer avec la psychanalyse. Oui. Vous êtes psychanalyste aussi? Bien sûr. Comment un psychanalyste a retrouvé peut-être la dimension transpersonnelle? On sait que voilà, la psychanalyse classique, Freud oui. a eu une relation très spéciale avec l'Église, avec le côté spiritualiste. D'accord. Și mă gândesc să începem cu psihanaliza, pentru că asta e formarea dumneavoastră de bază și, de asemenea, mă surprinde într-o oarecare măsură că un psihanalist are o deschidere atât de mare către transpersonal, pentru că, după cum știm, Freud a avut o relație mai specială cu partea asta și o anumită atitudine vis-a-vis de religie și biserică și tot ce înseamnă latură spirituală. Donc pour moi, la psychanalyse, c'est comme les mathématiques, ça commence avec Euclide et ça ne se termine pas avec Euclide. Pentru mine, psihanaliza este oarecum similară cu matematica. Începe cu Euclid, dar nu se termină cu el. La psychanalyse a très mal commencé avec Freud et il y a eu des révoltes constamment et des révolutions. Psihanaliza a început un pic greșit cu Freud și au avut loc de atunci multe revolte și revoluții în acest domeniu. Il n'a rien compris aux femmes. Il l'a dit lui-même, c'est un continent noir. El nu a înțeles absolut nimic despre femeie și chiar el a recunoscut că este un continent obscur pentru el. Donc les femmes ont dû faire une révolution tout de suite avec trois femmes qui sont la princesse Marie de Grèce, la Lou Andrea Salomé et celle que vous voyez dans le film Dangerous Method. Voilà. Și de aceea, în primul rând, femeile au trebuit să facă o revoluție. Au fost trei în special: prințesa Maria a Greciei, lui Andrea Salome, iar pe a treia o puteți vedea în filmul Metode periculoasă. Voilà. Et après, il y a eu de grandes divisions entre Jung, Carl Gustav Jung et Freud.
Și apoi s-a produs marea sciziune între Carl Gustav Jung și Freud. Vous parlez, monsieur, de Sabina Spielrein? Oui, Oui, voilà. Sabina Spielrein. La troisième Voilà. femme. D'accord. Voilà. Qui est très importante et qui a fondé la psychanalyse russe. Deci a treia este Sabina Spielrein, foarte importantă, ea a fondat psihanaliza rusă. Voilà. Et après, il y a eu un changement aussi très important en Angleterre avec Klein, Și apoi Melanie Klein. produs o altă schimbare foarte importantă în Anglia datorită lui Melanie Klein, Qui a fondé l'école anglaise avec Winnicott, avec Bion, etc. care a fondat școala engleză de psihanaliză cu Winnicott, Bion și alții. Voilà. En France, il y a eu un mouvement de changement avec Jacques Lacan. Și în Franța a avut loc o importantă mișcare de schimbare inițiată de Jacques Lacan. Et puis bien d'autres comme Françoise Dolto, etc. Și mulți alții care au contribuit considerabil la asta, precum Françoise Dolto și alți psihanaliști importanți. Alors moi j'appartiens à la psychanalyse française, qui est très peu connue, qui est... Eu aparțin unei școli de psihanaliză franceză care este puțin cunoscută, qui est Robert de Soile, inițiată de Robert Le Soil, l'inventeur du rêve éveillé. cel care a inventat metoda visului treaz, lucid. Et donc les rêves sont des images et il est possible de faire des rêves en psychanalyse, sur le divan. Visele sunt imagini și e posibil ca în procesul psihanalitic să apară vise legate de divan. Et avec tout un groupe, j'ai voulu réconcilier Jung et Freud. Împreună cu un grup mi-am dorit să îi reconciliez pe Jung și pe Freud. Oui, c'est pas facile de faire ça. Ah ben, bien sûr. C'est-à-dire que pour moi, il faut considérer pendant les 3/4 du temps faire de la rigueur freudienne. Nu este ușor de făcut asta. Într-adevăr, ce consider că e de făcut e ca în 3 sferturi din timp să ținem cont de rigoarea freudiană. Et puis, de dernier quart, l'ouverture de la spiritualité jungienne. Iar ultimul sfert, toată această deschidere către spiritualitate pe care a adus-o Jung în psihanaliză. Et pour changer, j'ai appelé cela la transpsychanalyse. Și pentru a schimba și a da o notă distinctivă acestei abordări, am numit-o transpsihanaliză, Qui est essentiellement avec le rêve éveillé. care este o metodă bazată mult pe acest metoda visului lucid. Et j'ai écrit un livre sur la psychanalyse spiritualiste Și am scris o carte legată de psihanaliza spirituală en Belgique, chez Desclés de Brouwer. în Belgia. Editorul este Nestlé de Brouwer. Et alors, ça change tout. Ça change tout. Iar asta schimbă totul. Point par point. Nous n'avons pas le temps de le reprendre. Par exemple, le transfert, ça devient l'accordage. De exemplu, transferul devine acordaj, Voilà, de cœur à cœur. o conexiune de la inimă la inimă. Voilà. Je trouve un petit peu ce que vous venez de dire, l'accordage, Oui. cœur à cœur, de ce que on trouve aujourd'hui dans la psychanalyse relationnelle. Bien sûr. Hmm? Vous avez anticipé peut-être le courant relationnel? D'accord. Această noțiune de acordaj o regăsesc în prezent în psihanaliza relațională. Sunteți de acord cu asta? Este o legătură? Ați anticipat cumva asta? Freud avait des idées très arrêtées et finalement il a soulevé beaucoup d'opposition, énormément. Avea niște idei destul de rigide și din cauza asta a provocat multă adversitate în rândul colegilor. Oui. Par exemple, dans la relaxation, dans tout le corps,
Et il y a eu l'opposition de Moreno avec le psychodrame. De exemplu, vis-a-vis de etc. relaxarea întregului corp a avut loc revoluția adusă de Moreno cu mișcarea lui numită psihodramă. Et après, il y a eu la gestalt thérapie avec Perls. Apoi s-a născut mișcarea gestalt terapiei datorită lui Perls. Et puis l'école systémique avec Bateson et Václavic. Apoi școala sistemică etc. datorită lui Bateson și Václavic. Et comme les mathématiques sont une science qui n'est plus euclidienne, mais qui dépasse, la psychanalyse, pour moi, est intégrative et comprend toutes ces polémiques et ces découvertes futures. Așa cum matematica nu mai este doar cea euclidiană, care a fost de mult depășită, și psihanaliza înglobează toate aceste abordări care au plecat de la ea și sunt mult mai bogate. Est-ce que vous avez connu Lacan ou peut-être Oui, bien sûr. Ați putea să bien ne sûr. povestiți despre niște momente importante din viața dumneavoastră, de exemplu când l-ați cunoscut pe Lacan? J'ai suivi son séminaire pendant 15 ans. 15 ans. Oui, voilà. I-am fost student timp de 15 ani Et je lui ai volé sa secrétaire, și i-am furat și secretara, Wow. qui est photographiée à côté de lui dans le séminaire. Mais pour la lui voler, j'ai été obligé de l'épouser. Vous avez care épousé a la fost secrétaire. fotografiată cu el în timpul orelor de curs, dar pentru că eu am reușit să o fur, a trebuit să mă și căsătoresc cu ea. Donc j'ai beaucoup connu Lacan et je l'ai beaucoup admiré. C'était un maître zen. C'était pas un psychanalyste. Un maître zen. Oui, il y a un livre là-dessus. Ouais. Lacan, maître zen. Iar Lacan a fost un om extraordinar, am fost mult timp alături de el, am învățat multe de la el. El nu era un simplu psihanalist, ci un maestru zen și chiar există o carte numită Lacan, maestru zen. Monsieur le professeur, deux mots sur le maître zen Lacan, s'il vous plaît. Oui, bien sûr. Vă rog să ne spuneți încă două cuvinte în plus apropo de Lacan ca și maestru zen. C'était un cours gratuit, pas dans l'université. Il n'est jamais rentré dans l'université. C'était marginal. Acest curs pe care el îl ținea era gratuit, nu ținea de universitate, era învățământ alternativ. Donc il y avait 300 psychanalystes dans l'amphi Existau 300 de psihanaliști pe vremea aceea, qui étaient prêts à le dévorer, à le manger. care erau cu toții pregătiți să îl distrugă, să-l devoreze. Et chaque fois, il arrivait à retourner la situation et à être applaudi. Și de fiecare dată el reușea să răstoarne lucrurile, denigrările și să primească aplauze. L'amphi avec 300 de dévorateurs de Lacan. Oui, bien sûr. Et la situation a renversée. Oui, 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 Et vous étiez le témoin de cet Voilà. changement. bien sûr. Am și imaginea asta cu 300 de devoratori al lui Lacan și cum se schimbă lucrurile și dumneavoastră ați fost martor al acestor întâmplări. Son autre secrétaire s'appelait Gloria. Secretara lui se numea Gloria Et donc, il touchait pas d'argent, c'était la secrétaire qui le faisait, il appelait Gloria. Et tout le monde répondait Gloria in excelsis. Gloria in excelsis Deo. Voilà. Voilà. și el nu se atingea niciodată de bani, ea avea grijă de toate aspectele administrative, financiare. Il a fait les cures inégales et les cures courtes. Dès qu'il avait un bon mot, un koan, zen, il arrêtait la séance. Des cures courtes, en principe, c'est 1 heure la séance. Et avec Lacan, ça peut durer 20 minutes, Voilà. et ça peut durer... Le plus grand changement de la technique psychanalytique, Voilà. de fermer la cure dans le moment plus significatif. Et Voilà. vous disiez que ça vient du Zen Koan. Le Koan est en fait apporté par Lacan dans la technique psychanalytique. Absolument,
Absolument. Lacan a realizat o schimbare importantă vis-a-vis de durata ședinței psihanalitice, care în mod clasic este de o oră. El o prea chiar și după 15-20 de minute, în momentul cel mai important, în conformitate cu metoda zen a koanului. Le zen koan, qui fait nous exploder les processus cognitifs Oui, oui. pour faire lieu à une autre réalité plus riche, plus... Voilà. Care face ca procesele psihologice să se întrerupă sau să explodeze cumva, ca să ne dea acces la o altă realitate. Par exemple, une psychanalyse depuis 5 ans, il dit est-ce que c'est bientôt terminé et est-ce que je vais pouvoir vous quitter? De exemplu, o psihanaliză care a durat 5 ani a fost suficient? Putem să ne despărțim? Et Lacan répond, mais ça n'a pas encore commencé, ça commence juste maintenant. Și el spune, dar nici n-a început, începe abia acum. Après 5 ans. Voilà. După 5 ani. Oui, c'est le koan est remarquable. Le maître zen, Oui. Este un koan remarcabil. Hélas, ces élèves en ont fait un truc, un procédé, et sont moins bons, et les élèves de ces élèves, ça devient ridicule. Din păcate, elevii lui au făcut o procedură din asta, ceea ce este ridicol pentru că trebuie să simți momentul ăla și elevii elevilor au devenit și mai ridicoli cu asta. Voilà. Malheureusement, l'école lacanienne se dissolvait déjà, l'esprit de Lacan, nous l'avons perdu. Bien sûr, c'est des procédés, ce sont des procédés. Il a dissous l'association freudienne et après il y a eu 40 associations. 40. Din păcate, școala lui Lacan nu prea mai există acum, ei au procedurizat mult prea mult. El a provocat o mare revoluție pe vremea când trăia și școala de bază s-a fragmentat în 40 de școli. Et c'est beaucoup développé en Espagne, au Portugal et en Amérique du Sud. S-a dezvoltat mult în Spania, în Portugalia și în America de Sud. Voilà. Et j'espère que pour la transpsychanalyse, ça va être pareil. Și sper ca și transpsihanaliza să treacă prin aceeași proces de răspândire. La transpsychanalyse est remarquable votre travail et votre manière de penser sur l'évolution d'un domaine si controversé comme la psychanalyse. Oui. Psihanaliza este remarcabilă, contribuția dumneavoastră și tot ce ați făcut în zona asta. Nous sommes ici dans la plus grande université privée de la Roumanie et je trouve que l'essence de l'éducation touche toujours le transpersonnel. Absolument, absolument. V-aș invita ca acum să vorbim despre educația transpersonală, pentru că consider că este un subiect foarte important și întotdeauna educația are o dimensiune transpersonală. Voilà. Et à partir de l'éducation étatique, il y a eu la volonté d'avoir une éducation libre. Plecând de la educația de stat, a apărut și nevoia de a avea educație liberă, et spiritualiste. Și spirituală. Qu'est-ce que vous comprenez par spiritualiste? C'est ce qui remplace les religions. Les religions sont maintenant dépassées et amoindries, et la spiritualité, c'est la religion universelle. Spiritualitatea pentru mine înseamnă depășirea religiilor care sunt deja lipsite de actualitate, prea restrânse, prea rigide, și spiritualitatea reprezintă, ca să zic așa, religiozitatea universală. Voilà. C'est que l'univers a un sens. Faptul că universul are un sens. Voilà. Donc la notion de Dieu a changé. Deci noțiunea de Dumnezeu s-a schimbat. La vieille notion de Dieu, enfin, premièrement,
Dieu n'est jamais apparu à un groupe d'hommes divinement. Noțiunea de Dumnezeu s-a schimbat. În primul rând, el nu a apărut unui grup de oameni ca divin. Pourquoi? De ce? Mais en plus, aucun groupe d'hommes n'a pu vivre sans l'idée de Dieu. Și niciun grup de oameni nu a putut trăi fără să aibă această idee de Dumnezeu, de Ils ont essayé en Russie. En 1917, Marx et Lénine ont fait un régime communiste soviétique sans Dieu. Au încercat în Rusia, Marx și Lenin, să facă un regim lipsit de Dumnezeu, să îl anihileze complet. 70 ans. 70 ans, depuis 1917 jusqu'à 1989. Et maintenant, Poutine est revenu vers l'Église russe. Și acum toți rușii s-au reîntors către biserică. Et a mis en prison les Pussy Riot qui ont manifesté dans l'Église russe. Și i-au dus la închisoare pe cei care au manifestat împotriva bisericii în Rusia. Voilà. Donc nous avons une prise de puissance des matérialistes qui disent que c'est scientifique. A existat această priză de putere materialistă pe care i-au numit-o științifică. Et c'est l'éducation étatique. Educația de stat. Et à partir de là, il y a des éducations libres partout. Și plecând de la această limitare s-a dezvoltat educația liberală peste tot. Cela commence en Italie avec Maria Montessori. Și asta a început în Italia cu Maria Montessori. Et puis après en France avec Célestin Freinet. Și apoi în Franța cu Célestin Freinet. Partout se sont développées des écoles coopératives, des maîtres camarades. Voilà. Și peste tot în lume s-au dezvoltat școli bazate pe cooperare, profesori care au relații de colaborare, relații egale cu elevii. Ici, on peut considérer aussi l'enseignement Waldorf de Steiner, peut-être. Oui, bien sûr, bien sûr. În zona asta putem să includem și învățământul Waldorf pe care l-a inventat Rudolf Steiner, da, bineînțeles. Tout le travail de Rudolf Steiner dans ce domaine, et puis l'influence de l'Inde. Les écoles de Gandhi, les écoles de Aurobindo, les écoles de Krishnamurti et maintenant les écoles tibétaines. Și de asemenea putem include aici și contribuția indiană, școlile lui Gandhi, Sia Aurobindo, școlile tibetane, Krishnamurti. Voilà. Toți au revoluționat educația și au produs un învățământ alternativ. Et nous rejoignons la psychanalyse, l'influence de la psychanalyse sur l'éducation. Și reîntorcându-ne la psihanaliză, putem vorbi despre influența ei asupra educației. Avec Niel, l'école de Somerhill en Angleterre. Niel și școala Somerville din Anglia. Permettez-moi de vous demander sur la dimension de l'éducation transpersonnelle et peut-être l'influence transpersonnelle sur l'enfant. Bien sûr. Permiteți-mi să vă întreb despre educația transpersonală și despre copil și legătura lui cu transpersonalul. Qu'est-ce que l'enfant est un problème qui passionne l'humanité et une occasion de dispute. Copiii sunt o mare pasiune și subiect de dispută pentru întreaga umanitate. Pour les scientifiques, l'enfant est pendant 6 mois un tube digestif qui se remplit de lait et qui le digère. Pentru oamenii de știință, copilul timp de 6 luni e un fel de tub digestiv care se umple cu lapte și îl digeră. Il ne voit pas, il n'entend pas, il est animal. Nu vede, nu aude, e ca un animăluț.
Pour Freud, c'est un pervers sexuel polymorphe. Pentru Freud este un pervers sexual polimorf. Voilà. Et pour le transpersonnel, c'est l'enfant d'en haut qu'il faut étudier et reconnaître, et pas uniquement l'enfant d'en bas. L'enfant d'en haut, qui est un ange, et qu'il faut reconnaître, et non pas l'enfant d'en bas. E important să recunoaștem și copilul de sus, din înalt, aspectul său de înger. L'enfant d'en bas, on l'a détaillé pendant un siècle, il est menteur, il est cruel, il est fabulateur, il est mythomane, etc. Despre copil s-a spus că este crud, că e mitoman, că fabulează și multe alte lucruri. Et nous demandons de voir l'ange dans l'enfant. Iar noi ne dorim să vedem îngerul din copil. Donc c'est un problème d'opposition inéluctable. Deci e vorba de o opoziție greu de conciliat. Nous avons une aide avec Jean-Jacques Rousseau qui pense que l'enfant naît bon et que c'est la société qui le corrompt. Și ne ajută un pic Jean-Jacques Rousseau, care a considerat că copilul se naște bun, iar societatea îl corupe. Voilà. Donc l'enfant est ce qui est proche de la naissance, qui est l'inverse de la mort. Care este opusul morții. Pour Stanislas Grof, c'est les expériences périnatales, c'est la même chose que naître et mourir. Pentru Stanislav Grof, experiențele perinatale sunt foarte similare cu moartea. Et on a découvert les expériences de mort imminente, EMI, ou en anglais NDE, Near Death Experience. Și de asemenea am descoperit mărturiile celor care au fost în situație de moarte clinică, numite Near Death Experience în engleză. Donc dans la naissance se fait scientifiquement avec violence. Deci nașterea se produce în mod științific cu violență. Dans un hôpital. Într-un spital. Où il y a beaucoup de lumière, les sialytiques. E foarte multă lumină artificială. Et quand l'enfant sort, il est resté 9 mois dans le ventre de la mère. Și copilul iese în această lumină halucinantă după ce a stat 9 luni în întuneric în pântecul mamei. Il a des regards hallucinants sur ce monde. Și are o viziune halucinantă vis-à-vis de lumea asta. Mais il referme très vite les yeux parce qu'il est brûlé par la lumière. Și închide foarte repede ochișorii pentru că sunt arși de atâta lumină. Ses oreilles n'ont jamais entendu de son. Urechile lui nu au mai auzit sunete de asemenea intensitate. Et le bruit l'assourdit. Și zgomotul îl asurzește. En plus, son corps a été avec la muqueuse du ventre de la mère, et là, on le met dans une serviette et on le frotte beaucoup pour le nettoyer. Corpul lui a stat mult în lichidul amniotic, iar noi îl luăm, îl punem într-un prosop și îl frecăm mult ca să-l curățăm. Et puis on le pend par les pieds et on le secoue pour le faire crier. Și apoi îl luăm de piciorușă și îl scuturăm ca să-l facem să țipe. Et en plus, il a jamais respiré. Și în plus el nu a mai respirat până acum. Donc ses poumons pendant 9 mois sont minuscules, tout petits, deci, comme des sacs qui n'ont pas été remplis. Plămânii lui sunt foarte micuți, ca niște săculeți care nu au fost umpluți niciodată. Et à la première respiration, les 2 poumons se gonflent et c'est une brûlure énorme dans son corps. Și la prima lui respirație, plămânii se umflă și este resimțit ca o arsură teribilă în tot corpul. Voilà. Ça, c'est la naissance avec violence. Et en plus, il est habitué dans l'autre monde à communiquer par télépathie.
Și genul ăsta de naștere e foarte violentă pentru copil, iar dincolo de asta el e obișnuit ca în lumea de unde vine să comunice telepatic. Donc il sent les êtres, Deci el simte ființele il communique par télépathie. și comunică prin telepatie. Et il sent l'infirmière qui n'a qu'une envie, à les retrouver son amoureux. Și simte cum asistenta medicală se gândește doar la iubitul care se va întâlni după aceea. Et le médecin qui juste montre son nez pour être payé très cher. Și medicul care a livrat nașterea ca să fie plătit foarte bine pentru asta. Et puis son père qui n'a aucun amour et qui pense à les boire et se saouler. Și la tatălui care nu simte nicio iubire pentru el și abia așteaptă să se ducă să bea ceva ca să se mai elibereze de tensiune. Et ses frères et ses sœurs qui ne pensent que à être jaloux et à devoir partager leur espace et leurs jouets. Iar frații și surorile lui sunt geloși și se gândesc doar că va trebui să își dividă spațiul de joacă și să împartă jucăriile cu el. Et sa mère qui ne pense qu'à ses douleurs et au lieu de l'accueillir comme un petit ange. Și mama lui care se gândește la durerea ei și nu cum anume să-l primească ca pe îngerul care este. Voilà. Et donc il comprend lentement qu'il doit devoir passer par les organes des sens et qu'il ne peut plus communiquer directement par télépathie. Și ajunge ca treptat să se obișnuiască și să înțeleagă că trebuie să comunice prin organele de simț și nu prin maniera lui specifică telepatică. Voilà. Donc il doit apprendre à se tenir debout, à marcher, etc. Trebuie să învețe să se țină pe picioare, să meargă și toate celelalte lucruri. Pendant 20 ans pour devenir un adulte. Timp de 20 de ani tot învață cum să devină adult. Et pour apprendre à se servir de son corps. Și să se folosească de propriul corp. Et dans ce domaine, nous avons eu une aide importante de l'Orient, et de l'Inde en particulier, qui n'oppose plus le corps et l'âme. Și legat de asta am avut un ajutor important din partea Indiei, care are altă viziune, care nu mai consideră ca fiind opuse corpul și sufletul. En Occident, l'être humain est formé d'un esprit et d'un corps. În Occident, ființa umană este alcătuită din corp și spirit. Et tout le bien vient de l'esprit et tout le mal vient du corps. Tot binele vine de la spirit și tot răul de la corp. Qui est les tentations et ce que l'on a appelé avec un nouveau nom des chrétiens. En grec c'est sarx, sarcastique. En latin c'est carnis et en français c'est la chair. Și ceea ce noi numim carne, în latină carnis. Et en français c'est la chair. Și în franceză carnea. En roman, carne. Ah oui, carne. Carne. Voilà, qui est la viande de boucherie. La viande. Ce găsim la măcelar. Voilà. Et donc, de l'Orient, nous avons appris que le corps n'était pas honteux et n'était pas coupable. Iar Orientul ne-a învățat că acest corp nu e ceva de care să ne rușinăm și să ne simțim vinovați pentru el. Et il y a eu une réhabilitation du corps. Și s-a produs o reabilitare a corpului. Avec le sport inventé par les Anglais au 19e siècle. Datorită sportului inventat de englezi în secolul XIX. Et avec les techniques orientales. Și prin tehnicile orientale. Qui sont le judo japonais, le tai chi chinois et le yoga hindou. Judo japonez, tai chi-ul chinez și yoga hindusă. Voilà. Donc ils sont une unité psychosomatique. Nous n'avons même pas de nom en français pour pouvoir dire
l'union de l'âme et du corps, en un seul mot. Și a apărut Eh oui. terminologia de unitate psihosomatică. Din păcate nu avem un cuvânt care să le aducă împreună unitatea între corp și spirit. Il faut unir ce qu'on a séparé et dire psychosomatique ou somatopsychique. Și trebuie să unim ceea ce a fost separat, spunând psihosomatic sau somatopsihic. Alors qu'aux Indes, on découvre que le corps, nous avons 5 corps. Pe când în India se consideră că avem 5 corpuri. Nous avons le premier corps qui est le corps matériel, le corps de nourriture. Primul este corpul material, cel care ne permite să ingerăm hrana fizică. Nous avons un deuxième corps qui est le corps d'énergie, Avem un al doilea corp, alcătuit din energie, avec l'aura et les éléments de sensibilité extérieure. aura și toată sensibilitatea extrasenzorială. Nous avons le corps mental Avem corpul mental et après nous avons un corps de lumière și un corp de lumină et puis finalement nous avons le noyau causal și în cele din urmă nucleul cauzal, qui pour les hindous est une étincelle du soleil. care pentru hinduși este o scânteie a soarelui. Donc il n'y a plus d'opposition entre le corps et l'âme et il y a des éléments nouveaux de fin de la culpabilité. Nu mai există opoziția corp-suflet, și este înlăturată noțiunea de culpabilitate. Sunt elemente diferite care fac unitatea asta. Voilà. Tout le mal venait du corps Tot răul se considera că vine de la corp et surtout du sexe, și mai ales din partea sexului, qui était la honte et la culpabilité et le mensonge. care producea rușine, culpabilitate, minciună. Et il y a une réhabilitation qui est apparue avec la notion de tantra, Și s-a produs o reabilitare a acestuia prin noțiunea de tantra, et qui rétablit l'unité de l'être humain. care restabilește unitatea Voilà. ființei umane. Remarquable, je garde dans la mémoire l'image, la séparation, l'enfant ange, l'enfant d'en bas, Oui, voilà, l'enfant démon, oui, cette nécessité séparative de notre culture, de la culture européenne, et toujours dans votre travail, l'essai de retrouver l'unité originaire, peut-être, et c'est incroyable de dire dans un mot, qu'est-ce que veut dire tantra? Tantra, et c'est ça, l'origine d'unité du body-mind, du corps et de l'âme. Nous sommes dans une culture de la honte, oui, oui, de la culpabilité. absolument, et du mensonge. Rețin din ce ne-a spus această imagine fantastică cu copilul înger și copilul ținut în brațe, Toată munca domnului profesor de camp, această încercare de integrare a unității inițiale și definiția scurtă a termenului tantra, care este exact reunificarea corpului cu sufletul, în special legată de problematica sexuală, care totdeauna a fost asociată rușinii, vinovăției și așa mai departe. Monsieur le professeur, on nous reste quelques minutes. Est-ce que vous voulez de parler de peut-être d'un autre sujet, Oui. Voilà, le témoin de la lumière, le NDE, la liberté, qu'est-ce que vous choisissez? Oui. par Domnule exemple, profesor, ne mai rămân câteva minute, avem mai multe subiecte aici pe masă. Despre ce ați dori să vorbim? Despre experiențele din apropierea morții, martorii luminii, libertate. oui. Par exemple, notre premier livre de notre collection, qui en comprend 9, nous l'avons écrit avec Bassarab Niculescu. Voilà, le physicien Bassarab. Bien sûr.
O nouă carte pe care o scoatem într-o colecție de 9 care au apărut deja. Este scrisă împreună cu Basarab Niculescu. Et on a compris que la nouvelle physique était la physique quantique, Și am înțeles că noua fizică este cea cuantică, qui n'est plus séparée, qui n'est plus en opposition et séparée. Les objets interréagissent. care nu mai separă lucrurile, ci spune că obiectele interacționează. Et il s'agit de voir le monde comme vivant. Și e important să vezi lumea ca fiind vie. Nous le voyons comme mort, Noi o vedem comme ca fiind inerte. moartă, inertă, Voilà. Alors que ça c'est ce que les hindous appellent Maya, l'illusion. asta este ceea ce hindușii numesc Maya, iluzie. Nous devons voir le monde comme des ondes et des interférences. E important să vedem lumea ca unde și interferențe între ele. Voilà. Tout est en relation et il n'y a pas d'éléments indépendants. Totul este în relație, nu există elemente independente. Voilà. Donc la nouvelle physique avec Basarab Niculescu a travaillé pour rompre les séparations. Și noua fizică a lucrat Voilà. pentru a da la o parte aceste separări arbitrare. Voilà, à partir de la physique atomique et nucléaire, Plecând de la fizica atomică și nucleară, on a compris le mouvement de l'univers. am reușit să înțelegem mișcarea Universului. Et ça change tout, puisque nous comprenons que nous sommes dans une immensité. Și asta schimbă totul, pentru că ne dăm seama că suntem în această imensitate. Le vieux livre de la Bible dit que Dieu a créé le ciel et la terre, Vechea carte a Bibliei spune că Dumnezeu a creat cerul și pământul, mais pour moi, il a dû créer le soleil dar pentru mine El a trebuit să creeze soarele, et les planètes, planetele, le système solaire, sistemul solar, Mercure, Vénus, Mars, Jupiter, Saturne. Mercur, Venus, Marte, Jupiter, Saturn. Et tout cela est dans une galaxie qui s'appelle la galaxie de la Voie lactée, Și toate astea într-o galaxie numită Calea Lactee. où il y a 1 milliard de systèmes solaires. Și există 1 miliard de sisteme solare. Et cette galaxie de la Voie lactée appartient à un amas galactique où il y a 10 milliards de galaxies. Și această galaxie aparține unui complex de galaxii unde sunt miliarde de galaxii. Et il faut dépasser, décloisonner et dépasser. Et c'est ça le transpersonnel. Și e important să depășim vederea asta limitată și asta înseamnă transpersonalul. Et notre recherche, c'est la conscience cosmique. Iar noi cercetăm conștiința cosmică. Voilà. Donc, arriver à un élargissement de la conscience qui est la solidarité. E important să atingem această lărgire a conștiinței reprezentată de solidaritate. Tous ensemble, nous ne sommes pas séparés. Cu toții suntem împreună, nu separați. Et c'est ce qu'a voulu faire Basarab Niculescu, la transdisciplinarité. Și asta este ceea ce a adus Basarab Niculescu, transdisciplinaritate. Et nous, c'est le transpersonnel. Iar pentru noi asta înseamnă transpersonalul. Voilà. Remarquable la détente, l'ambitus que vous proposez, en plus la coïncidence, peut-être le hasard, vous avez écrit aussi sur le hasard, Oui. que vous avez travaillé avec le physicien d'origine romaine, Basarab Niculescu, qui a proposé voilà, la transdisciplinarité, et pas seulement ça. E impresionant cum vorbiți de toată extinderea asta și de asemenea ce ați lucrat cu domnul Basarab Niculescu, inclusiv vis-a-vis de transdisciplinaritate. Oui.
Nous l'avons partout, sous la forme des objets impossibles. Și aici, în carte, există un capitol dedicat obiectelor imposibile. Les objets impossibles, en fait, sont en sorte du coin. Oui. Voilà. Et c'est ce que faisait Lacan, sans arrêt. On croyait qu'il parlait de mathématiques et il parlait de topologie. Acestea sunt un fel de koan, da, și e ceea ce făcea el când vorbea despre matematică, se referea la topologie. Voilà. Avec les unions paradoxales. Adică unitățile paradoxale. Voilà. Les unités paradoxales qui ouvrent une dimension très importante.